Cățelul, dragilor, de la mare. Am venit să vedem cum arată marea și să vă arătăm și vouă ce am descoperit aici la Eforie Sud. Pentru cei care nu mă cunoaște, sunt Mihai și mă ajut să împărtășesc cu voi din călătorie și din excursiile mele. Aici am făcut o promenadă foarte frumoasă, încă se lucrează, arată foarte bine. Plaja este foarte lărgită. Oamenii de aici s-au hotărât să se bată de la egal la egal cu cei din Mamaia și cu cei de la partea de sud, Neptun, pe acolo. Și după cum se vede, chiar au făcut niște chestii foarte frumoase. Aici, coborând și noi pe plajă, avem aici sportivul numărul 1, Maia. Mai avem un pic de lucru pe aici. Alo? Să cobor. Pe aici. Ok, gata. Și pe acolo, hai. Păi aici ai gard. Mai este un pic pe aici de lucru. Să sperăm că le va aranja. Opa, ieșim așa. Poate ne băgăm o sârmă aici. Uite ce plajă la, tot făcut și aici. Hai de minci aici de plajă. Nu știu turiștii cât îți de bucuroși să vadă plaja așa de lată, că au de mers de la mare și până acolo, dar mie îmi place. Arată plajă. Mi-aduc aminte câteodată venea și era numai un pic până la deal. Cazinoul din Eforie. Dragii mei, asta este ceea ce mi-am dorit să vă arăt din Eforie Sud. Dacă v-a plăcut, dați-mi și mie un like și sunt curios care este părerea voastră de cum arată Eforie Sud. Lăsați și mie un comentariu. Nu uitați să vă abonați, să nu ratați următoarele postări. Zile minunate și Doamne ajută-vă! Pa!